cu o fată tinerică. Și înaltă, și subțirică, și tare, tare frumușică. Ne aduce în atenție cântecul de pe Valea Sălăuței, acolo unde s-au născut și s-au afirmat multe dintre talentele cu care noi ne mândrim în țară și în lume. În fața dumneavoastră vine Alina Ceuca. Aplauze! Nu să preaud aplauzele, mai tare, mai tare! Bună seara și bine v-am găsit! Vă spun și eu la mulți ani și un an nou cât de fericit să aveți! Mă bucur din suflet că sunt alături de dumneavoastră în această seară specială și pentru că știu că îi place domnului Traian Doinule, dați-mi voie să cânt două strofe scurte din melodie frumoasă. Până când mă
rușine și pașe la. La viața care o duc acum, la. La schimbau până lumea, la. Mâine bine beau și-mi place, la. Astea sunt șunei și pașe, la. Aplauze, vă rugăm frumos pentru Alina Vă Ciurca! mulțumesc din suflet și vă doresc distracție plăcută în continuare! Mai Petrică, ia te uită tu ce oameni